Bun găsit, dragii mei din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cât de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și înainte de a începe această lectură atemporală, fără limită de timp cu care v-am obișnuit, trebuie să mulțumesc dragilor mei abonați pentru această calitate, această virtute nemaipomenită, aceea de a avea răbdare și a oferi înțelegere pentru ultima perioadă în care eu nu am mai putut face lecturi. Așa că, dragii mei, mii de mulțumiri din suflet și sunteți minunați, efectiv nu am ce să spun mai mult de atât decât că sunteți minunați și mulțumesc tare mult pentru înțelegere. Așa cum v-am spus, azi voi face această lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un amănunt important și anume faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Vărsător. Desigur, dacă nu veți rezona poate cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragii mei, cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia voastră, dragii mei, din Zodia Vărsător. O eclipsă, interesant. Dragilor, sunteți într-o perioadă de transformare, spune. Sunteți într-o perioadă în care vă simțiți oarecum blocați sau poate vă simțiți că pierdeți din putere într-o anumită situație. Cumva așteptați ca ceva să iasă la lumină sau așteptați ca ceva ascuns să vi se dezvăluie. Este, aș spune, o uniune a lucrurilor opuse. Posibil ca unii dintre voi să stați un pic în umbră și să așteptați rezolvarea poate unei situații, fără să luați o atitudine în mod special. Avem numărul 2 care ne vorbește de dualitate umană, ne vorbește de acea necesitate de, cum să spun eu, poate de a nu face nimic singuri, poate de a obține acea liniște, acel echilibru și pentru alții dintre voi poate de a avansa către armonie, dar cumva ne vorbește și de nesiguranța că nu știi exact când va ieși la suprafață ce va ieși și care vor fi consecințele. De asemenea avem și Zodia Berbec. Zodia Berbec care îmi vorbește de hotărâre, de energie, de pasiune, dar în același timp îmi vorbește de, cum să spun eu, de a nu te complace cu persoane ieftine sau cu caractere ieftine sau cu caractere care nu sunt sau nu-și arată adevărata intenție sau adevăratul caracter sau adevărata față. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Pentru viața profesională, pentru dragii mei din Vărsător, ce ne spune tarotul pentru următoarea perioadă pentru dragii mei din Vărsător? Haideți să vedem. Și avem un 6 de cupe,
Dragii mei, unii dintre voi, într-un trecut nu foarte îndepărtat, cu acest 6 de cupe, a spune, ori ați cerut sprijinul unii dintre voi pentru găsirea unui job, unor amici din copilărie sau unor familiari cu care poate nu v-ați mai văzut de ceva vreme, și aș spune că avem aici două aspecte. Dacă ați cerut sprijinul, ajutorul vis-a-vis de viața asta profesională, cuiva din trecutul vostru cu care poate nu ați mai comunicat de ceva vreme, aș spune că lucrul ăsta s-a, cum să spun eu, te-a ajutat. De ce? Pentru că avem un cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care îmi vorbește de un proiect care evoluează încet, dar sigur. Da, cumva, adică lucrurile se mișcă, nu sunt stagnante. Și e posibil ca unii dintre voi să, cum să spun eu, să fiți în situația în care să aveți la un moment dat mai multe oferte, dar voi trebuie să le luați pe acea care este fermă, care oferă transparență și în care lucrurile se văd foarte clar. Iar, bineînțeles, pe plan profesional, mie îmi apare un soare. Asta înseamnă că lucrurile se vor rezolva într-o manieră pozitivă, optimistă și unii dintre voi poate veți găsi acele soluții la nivel profesional pentru anumite situații pe care le-ați putea avea la locul de muncă. Cei care, cum am mai spus, căutați un job, îl veți găsi. Vă veți decide într-un final. Cei care aveți deja un job, aș spune că cu acest 6 de cupe că dați dovadă de foarte multă creativitate. O creativitate și o experiență care vine din trecutul vostru profesional. Lucrul ăsta vă va ajuta pentru că cu cavalerul de cupe aici, aș spune că creativitatea voastră, experiența voastră din trecut nu va face altceva decât să apară posibilitatea poate de o avansare. Da? Ca lucrurile să meargă în direcția bună, iar lucrul ăsta sigur nu face altceva decât în felul ăsta să vină acea soluție de care vă povesteam înainte, acea soluție la o anumită situație pe care ați putea avea-o în viața voastră profesională. Deci lucrurile merg bine pe partea asta profesională, indiferent că vorbim de căutarea unui job sau de jobul actual. Haideți să vedem pe partea cu bănuții. Dragii mei dragi, vărsători. Deci, într-un trecut, azi că am fost așa, ați riscat, ați câștigat, ca să zic așa. Nu au fost sume extraordinare de bani, dar totuși azi că am riscat cam mult într-o anumită situație relaționată cu banii și aici mi-apare în prezent un pic de lipsuri pe partea asta a banilor, cu 5 de monede. Nu știu dacă ați analizat foarte bine, ce depinde de mine și ce nu. Avem un 7 de bâte care îmi vorbește de posibilități de creștere, posibilitate de rezolvare a acestor lipsuri financiare. Doar că ar trebui să faci un plan pe termen lung și să accepti ajutorul cuiva. Nu va fi pe o perioadă lungă de timp aceste lipsuri, dar ca ele să se poată rezolva, va trebui să accepti ajutorul cuiva și va trebui să-ți faci un plan pe o perioadă mai lungă de timp. Acum, că ajutorul poate veni, nu știu, de la o persoană sau de la o instituție sub formă, nu știu, de bonusuri sau de împrumuturi. Asta depinde de la caz la caz. Dar indiferent cum, trebuie să-ți faci un plan pe termen lung. Și știți cum e, că tot pățitul e priceput. Deja aceste riscuri pe care poate situația ți le-a impus, poate a trebuit să începi ceva nou, poate ai vrut să începi o afacere nouă,
da, care poate nu a mers. Da, sunt multe variabile care trebuie luate în calcul. Voi adaptați în funcție de situația pe care o aveți. Deci lucrurile se pot rezolva, va trebui să accepti un sprijin, un ajutor. Într-adevăr, nu este o situație care va dura pe termen lung, dar tocmai pentru a nu dura pe termen lung, va trebui să faci un plan pe termen lung, un plan de redresare și să accepti ajutorul care ți se oferă. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche. Ia să vedem, dragilor, unii dintre voi posibil să aveți perechea voastră să fie la distanță de voi, să fie avut o comunicare foarte intensă, o comunicare într-un interval de timp foarte scurt, cu 8 de bâte. Probabil că ați avut ceva de rezolvat și v-ați dat seama că de fapt totul depinde de voi. Totul depinde de voi și de cum acționați voi. Cumva se pare că unii dintre voi v-ați pus în mișcare, ați luat atitudine pentru a rezolva anumite probleme pe care ați fi putut să le aveți în relație. Avem un paj de monede care vorbește tare mult de o monotonie care e posibil să fie intrată în relația voastră și chiar dacă poate iubire există, cumva trebuie să acționezi, trebuie să-i dai seama că trebuie să faci ceva, ca să reînvii această flacără, da, a iubirii dintre voi. Iar steaua nu face altceva decât să-mi vorbească de un timp, într-un viitor apropiat, va veni un timp fericit în relație. De ce? Pentru că speranța nu moare, speranța îți dă forța să mergi înainte și îți dă acea încredere în tine că de fapt lucrurile se pot rezolva prin comunicare, prin, cum să spun eu, lucrurile frumoase care pot veni în viața voastră. Pentru unii dintre voi e posibil să vină vestea unui venire pe lume a unui copilaș, iar asta să schimbe la 180 de grade toată această monotonie. Dar asta sunt cazuri izolate, da? Eu îmi fac datoria să le spun, sunt conștientă că nu e pentru toată lumea, dar este cartea care reprezintă și acest lucru. Sunteți conștienți că trebuie să faceți o schimbare și că lucrurile depind tare mult de voi și de ceea ce voi vă doriți. Haideți să vedem pentru cei care sunteți burlaci și burlăcițe. Ce vine în dragoste pentru cei singuri? O perioadă în care ați, într-un trecut, ce sar cărțile, dragii mei dragi. Dragii mei dragi, ați avut o perioadă în trecutul apropiat în care efectiv ați vrut să fiți în centru atenției. Ați luat așa caracteristicile unei regine de bâte și ați fost așa, nu știu, ați avut conversații foarte multe pe mediul ăsta online, pe internet, ați vrut să ieșiți cu orice chip în evidență, ca lumea să vă vadă, ca lumea să vă cunoască. De asemenea, avem aici o regină de spade care se pare că nu a durat tare mult lucrul ăsta pentru unii dintre voi. De ce? Pentru că ce s-a întâmplat? S-a întâmplat ceva aici foarte interesant. Nu știu, a fost cineva, probabil, cineva a apărut ori la locul de muncă, ori ați găsit voi pe cineva prin intermediul internetului sau poate într-un mediu artistic, nu știu, poate la un concert, poate la un cinematograf, la un spectacol, da? În mediul ăsta artistic, cu care voi ați crezut, poate, că se poate transforma într-o relație romantică. Probabil că șanse au fost, doar că avem o regină de spade.
Avem o regină de spade care, pe planul ăsta sentimental, voi sunteți foarte închiși. Voi, chiar dacă în aparență poate ați vrut să ieșiți în evidență, ați vrut să străluciți, dar de fapt vă este foarte greu să scoateți la suprafață ceea ce simțiți în interiorul vostru, care asta e o altă poveste. Da? Încă aveți, orică ați avut experiențe mai nefaste din punctul ăsta de vedere amoros de-a lungul vieții voastre și asta v-a făcut să ridicați așa ca un zid, cert este că încă nu sunteți poate pregătiți să scoateți adevăratele sentimente la suprafață. Ce pot eu să vă spun că în următoarea perioadă cu acest as de spade va apărea o anumită siguranță care, nu știu, pe voi vă va face să fiți pregătiți pentru a începe o nouă relație. Vă dați seama de niște lucruri cu mai multă claritate. Vă dați seama că ceea ce voi vreți să faceți este ceea ce este corect pentru voi. Da? Și e posibil să vă mai dați o șansă, dar o șansă în care voi sunteți foarte siguri pe voi și pe sentimentele voastre. Și în felul ăsta, încet, încet, să ieșiți din această postură cu acest zid ridicat în fața voastră. Da? Până când nu veți fi voi siguri că puteți să o faceți, se pare că nici nu o veți face, dar cât de curând, mie cărțile îmi spun că vă veți da seama că totul este în siguranță, totul este clar și atunci încet, încet începeți să vă dezvăluiți așa, să vă desfaceți precum o floare. Haideți să vedem care este mesajul pentru voi, dragilor, din Vărsător în următoarea perioadă. Care este mesajul pentru dragii mei din Vărsător? Mesajul pentru... Ia să vedem. Tu vei ajunge acolo. Nu poți forța florile să crească sau să se planteze singure, da? Fii răbdător și răbdătoare și cu respect orice se poate întâmpla în felul său și în timpul său propriu. Este un îndemn de a nu vă grăbi. Lucruri pe care eu, din câte văd eu aici, nu îl faceți. Dar mesajul cărților vine și spune în felul următor. Indiferent cum, vei ajunge acolo unde tu îți dorești. Doar singurul lucru, nu forța lucrurile, lasă-le să se desfășoare în ritmul său natural. Trebuie să ai răbdare și lucrurile se vor desfășura în felul lor, așa cum trebuie să fie, cumva. În felul lor și în timpul său. Adică sunt anumite aspecte din viața noastră care trebuie să vină într-un anumit moment dat. Nu vin atunci când vrem noi, vin atunci poate când trebuie să vină. Nu știu, mesajul ăsta am dat senzația că e pentru cineva în mod particular sau pentru câțiva dintre voi. Asta spune intuiția. Bun, dragii mei, că aceasta a fost lectura pentru voi, dragilor. Eu vă doresc tot binele din lume. Vă doresc claritate în gânduri și în suflete, multă energie pozitivă, iar ca de obicei, până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți.